Tare, nu? Dar știi cât costă o pereche de căști de alea de pilot? Că nu sunt căști obișnuite. Cele mai ieftine sunt vreo $1.500, minim. Mi-a vrut să-mi cumpere televiziunea când zburam foarte mult, că elicopterele la inundații erau $2.500 la începutul anilor 2000. Astăzi, Bose A30 sunt standardul industriei. De ce? Trebuie să aibă certificare din aia pentru zbor FAA, dar au tot felul de moduri de noise cancelling activ. Știți care e faza cu noise cancelling-ul activ? Hai să te explic, că e foarte simplu, deși pare spectaculos, sună așa fancy. Zgomot afară, căștile tale, microfon afară, microfon înăuntru, astea două fac diferența și creează un sunet pe dos. Simplu, nu? Tehnologia din căștile astea de $1.500 cel puțin e acum în căștile de la mine de pe masă și pe unele dintre ele eu chiar le folosesc foarte des. Unele abia au sosit în teste și toate astea împreună nu costă cât o pereche din alea. Majoritatea însă se aud mult mai bine. De ce? Pentru că astea sunt gândite pentru viața de zi cu zi, nu neapărat pentru avion. Așadar, dați-mi 15 minute să-ți arăt cele mai bune căști cu noise cancelling pe care le am acum pe masă și care cred eu că sunt cele mai interesante în 2026. Și avem așa, over-ear, in-ear și open-ear. Fiecare dintre ele au rolul lor. Și trebuie să insist să luăm în serios rolurile astea diferite ale acestor căști, pentru că nu sunt bune chiar la orice. De ce? Dăm un pic înapoi. Povestea începe într-un avion acum vreo 50 de ani. Nu te plictisesc cu multă istorie, dar cred că merită un pic de atenție dacă ne-ai auzit povestea faimosului doctor Amar Bose. Bose, cum îi mai zic unii, sau Bose. Omul era profesor la MIT și zbura către Boston. Și a primit de la compania aeriană niște căști din alea ieftine pe care ți le punea pe ureche, doar că nu auzea muzica din cauza motoarelor. Scos un șervețel și până a aterizat avea deja patentul pentru anularea zgomotului. Asta e legenda. În realitate însă au mai urmat încă $50 de milioane și 8 ani pentru un prototip, care apoi a fost testat pe piloții care au zburat după aceea 9 zile fără oprire în jurul lumii. Interesant e că nemții de la Sennheiser, apropo, i-am cunoscut pe fiii care duc compania mai departe, sunt niște tipi foarte faini, chiar cred că am și un interviu cu ei aici pe YouTube, dacă nu greșesc. Ei, tatăl lor lucra în Germania pentru Lufthansa și în 1989 aveau și ei un prototip aproape gata de lansare. Deci, în 1989 Bose lansa prima cască comercială cu ANC, dar numai pentru piloți și armată. Abia apoi, în anul 2000, cam așa, a apărut seria aia Quiet Comfort, care a redefinit nu doar călătoritul cu avion, ci o industrie întreagă și a adus la toate căștile de la mine de pe masă. Oricine putea să-și cumpere așa ceva dintr-o dată când au apărut. Acum, astăzi un pilot, dă peste $1.500 pe o pereche de Bose A30. Nu le poți cumpăra de la raft, le cumperi din magazine de specialitate sau online. Nu cred că-ți trebuie. Noi o să dăm mai puțin bani pe așa ceva și vom primi încă o dată Active Noise Cancelling, care pe muzică e mai bun. De ce? Pentru că în avion ai constant peste 85 de decibeli. Când depășește zgomotul 85 de decibeli, e periculos pentru urechile tale, că creează niște probleme ireversibile. Senzorii tăi de sunet din ureche, încerc să simplific cât pot de mult, odată ce au fost defectați, nu-și mai revin. De-aia foarte mulți DJ au probleme de auz dacă stai un pic de vorbă cu ei. Înainte de a vorbi despre căștile astea, îmi fac datoria față de tine, pentru că dacă ești aproape de vârsta mea, începe să-ți pese din ce în ce mai mult, nu ca în tinerețe când nu-mi păsa și mergeam la bubuieli. Trebuie să vorbim un pic despre sănătate. Despre sănătatea urechilor, pentru că nu ai cum să le repari odată ce s-au defectat. Plus că avansezi în vârstă și îmbătrânesc mai repede, chiar decât văzul. Noise cancelling a fost inventat așadar ca să protejeze auzul piloților. Asta e originea. Nu muzică, nu podcasturi, audiobook-uri în avion, ci protecție auditivă. V-am zis, un cockpit de avion depășește constant 85 de decibeli și de acolo deteriorarea este ireversibilă. Acum, ce ne interesează pe noi? Când ANC-ul reduce zgomotul ambiental, nu mai trebuie să dai volumul la maximum ca să auzi orice. Apeluri, muzică, podcasturi, încă o dată, tot ce vrei. Și asta le face foarte utile în medii mai ales zgomotoase. Inițial ne-am gândit că ar fi bună la metrou. Din păcate, metroul nostru este atât de zgomotos încât chiar și căștile cu noise cancelling au o problemă. Dar pe stradă deja sunt over-engineered, sunt overpowered, sunt overkill, dar sunt utile, mai ales dacă nu trebuie să și conduci. În avion, exemplare. Asta înseamnă că timpanul tău va primi mai puțină energie sonoră, presiune acustică totală. Pe termen lung,
Diferența e semnificativă. Poate face diferența între un bărbat sau o femeie care aude și unul care nu aude. Nu zic că nu o să mai auzi, ci pur și simplu nu o să mai auzi toate frecvențele. Ce-mi place însă că din toate căștile de pe masă, spre exemplu aceste AirPods Pro 3, vin chiar și cu un test audiologic integrat, aprobat, apropo, de autoritățile de sănătate din state. Îți poate spune dacă ai un pic de pierdere de auz și poate funcționa ca aparat auditiv certificat. Nu e un gimmick, e un instrument medical real și pentru chestia asta, da, poți să le recomanzi, însă nu vor bate niște proteze auditive de calitate, că am dat eu o grămadă pentru cineva din familie. Am dat o grămadă de bani pe ele. Sper eu că toate căștile astea să înceapă să ieftinească și protezele alea. Dar deocamdată nu le înlocuiesc. Numai că există și cealaltă parte a discuției. Dacă stai toată ziua cu noise cancelling activ, creierul se obișnuiește cu o liniște artificială. După aia scoți căștile, lumea pare brusc mai zgomotoasă decât e în realitate. Unii oameni chiar spun că au dezvoltat o sensibilitate crescută la zgomot după ce au stat cu ele mult timp pe cap, iar audiologii numesc asta hipersensibilitate perceptuală. Nu încerc să fac neapărat prieten printre audiologi, vă spun că am fost și eu la un control de audiologie. Ce am mai aflat însă m-a șocat și mai tare. Sunt oameni care au folosit în medii zgomotoase în birouri sau la școală așa ceva, ca să se poată concentra. N-au mai auzit aproape nimic în jurul lor și când le-au dat jos, vocile din difuzoare, spre exemplu, nu mai erau clare. Erau distorsionate cumva. Auzi că vorbește cineva, dar nu auzi exact ce spune. Riscul mi se pare real, mai ales într-un aeroport. Tu vrei să scapi de zgomotul din aeroport, să poți să muncești și te trezești dintr-o dată cu alte probleme la pachet. Creierul nostru nu a fost făcut să nu audă nimic. E aceeași problemă, uite, putem să dăm niște imagini aici ca să vedeți. Sunt o grămadă de relatări ale celor care au stat în camere mute, care nu au rezistat să stea acolo decât zeci de secunde, minute sunt deja record. Unii spun că simt că iau razna atunci când nu mai auzi nimic. Ajungi să-ți auzi propria ta inimă bătând și sângele pulsând prin artere. Creepy stuff. What you'll begin to experience right away is the sounds of your ears. When you're in super quiet, you begin to hear buzzes and whooshes. Da? Deci, toate lucrurile astea pot duce la niște mici probleme medicale, dar sunt lucruri de știut. Da? Pentru că odată ce le dai jos, lucrurile încep să revină ușor la normal. Sfatul meu, alternează. Noise cancelling activ, adică faimosul ANC, în avion, în medii zgomotoase, absolut. Dar acasă, la birou, nu știu, când nu ai nevoie neapărat, lasă urechile să audă lumea. Sau folosește modul de transparență. Toate au mai nou așa ceva. Dar și mai bine, folosește căști open ear, cum sunt, spre exemplu, FreeClip 2, care nu blochează nimic. Aceste căști open ear mi se par cea mai tare șmecherie din 2026, pe lângă alea cu noise cancelling, iar astea, spre exemplu, mi se par foarte simpatice, deși astea sunt ale mele. Aici poți să vezi cum le-am zgâriat în prima săptămână. De fapt, asta este noua cutie, pentru că vechea cutie am uitat-o pe un aeroport din Italia. Mi-au plăcut atât de mult căștile astea, încât acum am 4 căști și o singură cutiuță și a zgâriat în prima zi după ce am cumpărat o cutiuță nouă. FreeClip-urile astea sunt foarte șmechere în continuare, dar și FreeClip 2 sunt foarte bune. Vă mai spun despre ele imediat. De-aia aveți mai multe căști la mine pe masă. Fiecare context, fiecare mod de utilizare are căștile lui dacă poți să pui mai multe căști la problemă. Hai să vedem așadar cam ce duc eu prin geantă atunci când călătoresc sau ce folosesc. Cele mai noi care au venit în teste sunt aceste Apple AirPods Max 2. Astea sunt cele mai mari. Da, știu ce vă gândiți, nu? Te uiți la chestia asta, știu exact la ce te gândești. Nu ciudățenia asta de sutien, ci faptul că sunt 3.000 de lei în România, 2.900 de lei. E mult, e foarte mult pentru o pereche de căști. Chiar dacă sunt cele mai avansate căști de la Apple până acum. Apple tocmai le-a actualizat în martie 2026 cu chipul lor H2, același chip din AirPods Pro 3. Și diferența se simte, noise cancelling-ul activ e de o dată și jumătate de ori mai bun decât pe generația anterioară, dar arată exact la fel de ciudat. Bine, sunt identice din punct de vedere design. Hai să vedem totuși ce mă interesează la căștile astea. Dacă toate le vedem aici, nu cred că merita să le aloc un clip individual.
o să spun aici ce mi se pare cu adevărat util la ele. Îmi place ca un amplificator nou, cu o gamă dinamică un pic mai extinsă. Practic se comportă ca și cum ar fi niște căști cu adevărat îmbunătățite și se duc foarte serios către zona de înaltă fidelitate. Mai au și o egalizare adaptivă, un Adaptive EQ, care e reglat complet de la zero. Și au și Bluetooth 5.3. Sunetul. Acum, din nou, experiența este subiectivă, dar mie mi se pare că s-a mai maturizat un pic. Adică ce înseamnă asta? Basul e mai plin, vocalele sunt mai naturale, întotdeauna e pe asta bine pe partea de vocale, pentru că în primul rând asta este utilitatea lor, că o să le folosești și cu iPhone-ul foarte mult, dar pe partea de muzică instrumentele se separă frumos pe o scenă sonoră mai largă. E alt nivel față de ce era AirPods Max, încă o dată, chiar și acum un an, când, da, aveau acel USB-C, dar numai pentru încărcare. Acum are multe alte chestii în plus. Transparency modul, pe care îl activezi apăsând pe un buton, e acum absurd de bun. Cu căștile astea, uiți că ai căști pe cap. Da? Și asta este o chestie bună dacă asta e singura ta pereche de căști. Problema este că fiind căști închise, urechile tale nu se ventilează. Tu doar auzi ce este în exterior, nu auzi un sunet real, ci unul trimis de difuzoare. Este convingător, dar nu este 100% real. Cu toate astea, de ce le-am adus aici? Pe mine, ce mă interesează cel mai mult la ele, cred că v-am arătat și prin Curiosity, pe mine m-au convins cu partea de lossless pe cablu USB-C. Hai să arăt că e foarte simplu, fii atent. Ai un iPhone, ai căștile astea, bagi USB-C-ul pe USB-C-ul căștilor, te duci pe Spotify ca să te convingi, caut ceva cu lossless, bag mufa, dau play și în momentul ăsta vezi că am căștile AirPods Max conectate direct cu lossless. Și dacă scot mufa, continui să aud direct prin Bluetooth. Asta mi se pare spectaculos la ceea ce a reușit să facă Apple cu iPhone-ul în combinație cu AirPods Max. Trecerea asta atât de simplă, fără niciun fel de întrerupere. Practic, bagi cablul în iPhone sau într-un MacBook, trebuie să-ți faci update-ul apropo de sistem de operare pentru chestia asta, că altfel nu funcționează, și primești 24 de bits la 48 de kHz fără compresie. Cu Spotify, conexiunea este curată și nu se întrerupe. Pui cablu, se schimbă sursa, automat, gata. Vezi? Dacă scrie lossless aici, ești bine. Aici e diferența însă față de, spre exemplu, ce face Sony. Sony au LDAC pe wireless, care teoretic duce conectivitatea dintre un device și căștile astea ale lor, aceste Sony WH-1000X Mark 6, la 990 de kilobits pe secundă. Și astea erau preferatele mele pentru zburat până recent. Din păcate însă le folosesc mai rar decât mi-ar fi plăcut. Dar îți explic imediat de ce. Hai să vorbim totuși care e problema cu LDAC-ul ăsta. LDAC-ul este un codec așadar de transport de sunet care e stabil doar dacă stai pe loc. Că dacă te miști și treci printr-o zonă aglomerată și, nu știu, apare vreo interferență, codecul coboară automat la 330 de kilobits pe secundă. Adică, ce înseamnă asta? E calitate de Bluetooth Standard, SBC. Apple au ales altă abordare. Au wireless pe AAC, care este stabil, nu se întrerupe, vrei mai mult, bagi cablu USB-C și ai lossless real. Mi se pare o decizie logică și onestă, nu e ceva ce ar fi făcut, apropo, Steve Jobs, care ar fi forțat inginerii să-i aducă un codec care să meargă pe wireless fără întreruperi. Nu știu dacă ar fi reușit, că încă n-a reușit să-i bată nimeni, deși au mai încercat și am niște exemple imediat. Așadar, problema care este? Designul e identic nu doar la Apple, ci și la Sony, cu ce fac deja de ani de zile, de prin 2020. Sunt 6 ani fără mari schimbări. Da, se mai schimbă câte o chestie mici aici pe acolo. Astea sunt, spre exemplu, negre, mate, stealth, așa, dar destul de... Nu văd niciun material premium pe ele. Adică e un motiv pentru care am pe aici căști de la meze care costă de multe ori mai mult. Să faci din materiale premium, servisabil, este scump. Dar tehnologia asta din aceste căști, pe zona comercială, este top. De fapt, pentru asta plătești, nu neapărat pentru materiale și, din păcate, nu neapărat nici pentru design, care în continuare este, da, cum am zis. Problema cu astea de la Apple este că, pe cât sunt de bune, sunt grele.
au 385 de grame. Husa aia, smart case, mie mi se pare în continuare o glumă. Mi-e și rușine cu ea. Bateria e de 20 de ore. Nu e extraordinar, dar nu se nici pliază. Tot ce poți să faci e chestia asta. Dar dacă ești în ecosistemul Apple, nu există căști over-ear mai bine integrate și punct. Cu toate astea trebuie să ții un suport pentru ele ca să nu le zgâri pe aici. Eu umblu cu ele, uite așa, că mi-e teamă tot timpul să le lovesc sau să le zgâri. Acum, dacă tu nu ești, să zicem, în ecosistemul Apple, da? Sau vrei ceva un pic mai versatil, probabil că o să începi să te uiți la aceste Sony WH, încă o dată, 1000X Mark 6. Faimoasele Mark 4, Mark 5, Mark 6 fac cam același lucru, astea sunt cea mai nouă variante. Astea sunt lansate deja de anul trecut și nu sunt ieftine, s-au mai scumpit între timp, sunt la vreo 450 de euro, adică la noi sunt vreo 2200 de lei. Deci, cu 700 de lei mai ieftine decât AirPods Max 2. Da? Suficient de bune, le-am mai lăudat, sunt un pic chiar mai rapide decât cele dinainte, Mark 5-urile, și astea se și pliază. Și au și o cutie asta de transport. Că Mark 5 nu se plia și toată lumea s-a plâns de chestia asta. Ei bine, problema mea cu căștile astea, oricât de simpatice mi-ar fi și ele, pe lângă faptul că niciodată nu știu care-i poziție, cum, deci, așa, gata, așa. Oricât de mult mi-ar plăcea cutia asta, ea ocupă spațiu într-un bagaj. Da, bateria ține 30 de ore, cu ANC porni 40 fără nebunie. Dar trebuie să o car cu tine. Și dacă ți-ai luat un bilet mai ieftin la low cost, chestia asta mănâncă jumătate de kil și mult spațiu într-un bagaj care să încapă sub scaunul din față. Dar sunetul e cel mai detaliat pe care l-a scos Sony pe această linie de până acum. Trebuia, nu? Că sunt cele mai noi și cele mai scumpe. A luat o grămadă de premii. Sunt în continuare top, dacă vrei, over-ear de la toți producătorii în momentul ăsta pe zona asta, da? Plus că au acel LDAC, plus Auracast, plus Bluetooth Low Energy. Ai înțeles ideea? Multipoint, toate nebuniile, nu atât de mult pe cât oferă Apple, care îți permite. În momentul ăsta m-am legat la un Mac cu vreo 6 dispozitive pe Bluetooth din ecosistemul lor. Dar, mai nou, toate căștile astea, indiferent de producător, oferă speak to chat, oferă o grămadă de funcții utile. Deci, e ok. Bube. Din punctul meu de vedere însă, adevăratul minus al acestor căști este că USB-C-ul este doar pentru încărcare. Ai aici un cablu pe jack dacă vrei să le legi direct cablate. Dacă nu vrei să depinzi de codecul LDAC, tu nu vei putea să scoți din căștile astea maximul posibil pe cablu, cum a făcut, spre exemplu, Apple cu acel cablu USB-C. Cablul jack, ăsta de aici, nu este capabil să transporte tot semnalul de care ai nevoie pentru a-ți oferi cea mai bună calitate de audiție pe căștile astea. Și atunci, dacă vrei toată lățimea de bandă de care e nevoie pentru a procesa lossless, în cazul acesta, se pare că strategia celor de la Apple este câștigătoare. Da? Plus că mai sunt niște chestiuni de forme, de confort. Dacă ai urechi mari, spre exemplu, nu sunt cea mai bună idee. Așadar, dacă ar fi să aleg între cele două, strict pe sunet și noise cancelling, eu cred că Apple au dat lovitura cu Max 2. Să mă contrazică cineva mai jos. ANC-ul lor este mai bun. Sunetul în mod lossless pe cablu e mai bun decât al lui Sony. Sony bate la baterie, la portabilitate și la preț. Și e the devil you know. Asta e diferența între ele, da? Acum, dacă ai iPhone, Max 2. Dacă ai Android sau vrei maximum de stabilitate, da, Mark 6 este încă o variantă solidă. Simplu. Și ca să lămurim treaba asta cu codecurile, că de multe ori văd confuzie prin comentarii la cei cărora chiar le mai pasă, dacă nu poți să dai skip, Bluetooth-ul prin natura lui comprimă sunetul. Că nu există lossless pe Bluetooth. Oricât am încercat. Nici măcar LDAC nu este pur lossless. E o compresie, dar mai puțin agresivă. AAC, ce folosește și Apple, trimite la aproximativ 256 de kilobits pe secundă. Trebuie să fim serioși acum. E dublu față de cât aveam pe CD-uri acum 10-15 ani. E stabil, e consistent, cum zicem, și are latență mică. Pe iPhone implementarea este parfum excelentă. LDAC-ul de la Sony, da, poate duce ea 990 de kilobits pe secundă, dar are treptele alea. 990, 660, 330. Deci într-un mediu wireless aglomerat și dacă te miști mult, coboară.
și nu este stabil. Mi s-a întâmplat chestia asta, am folosit căștile astea Mark 6 chiar și pe afară prin curte, spre exemplu când am tuns iarba ca să le testez noise cancelling-ul, că n-am zburat chiar așa de mult și se mai întrerup. De-aia îmi place soluția Apple pe AirPods Max 2 cu cablul ăla de care v-am zis, da? Ai și lossless real, dar cu cablu, dar ai și noise cancelling. Și are sens? Are sens dacă le legi toate de la cap la cap și dacă stai destul de mult timp locului. Că în mișcare lucrurile sunt cu totul diferite. Acum, v-am spus că au și alții alternative. Huawei s-au dus cel mai sus. Ei au L2HC, adică până la 2,3 megabits pe secundă. Din păcate, funcționează bine doar cu telefoanele Huawei compatibile. Deci dacă ai un Pura, că așa mă că zice, nu zice, ați înțeles ideea? Deci dacă ai un Pura cu niște căști de la Huawei, se va auzi impecabil. Cea mai bună experiență wireless dintre toate device-urile, mai bună decât la Sony, da, mai bună decât la Apple, da, dar trebuie să ai ceva de la ei, de felul ăsta, și un telefon de la ei. Tot mai puțin oameni își cumpără telefoane de la Huawei, deși văd că se mai întâmplă niște lucruri, spre exemplu ceasurile astea, GT Runner 2, fix în ziua în care filmez eu, au dat comunicat de presă că poți să-l folosești dacă plătești cu Curve la un POS. Deci acum ai și plăți pe ceasurile lor. Încet, dar sigur, se întorc o grămadă de chestii către ecosistemul Huawei, până când o să înceapă oamenii să-și ia din nou telefon Huawei pentru ecosistem, o să mai vedem. Da? Dar, încă o dată, dacă ai iPhone, ai AAC, dacă ai Android non-Huawei, pe căștile lor o să primești LDAC. Deci căștile de la Huawei merg și pe iPhone, merg și pe Android, dar nu vei avea L2HC, vei avea doar LDAC sau AAC. Bun. De ce le-am pus pe astea pe masă? 4 Huawei-uri versus o singură pereche de la Apple. Pentru că mie mi se pare că AirPods Pro 3 sunt cele care merită cu adevărat atenție. Sunt lansate în septembrie anul trecut, în 2025. Costă în continuare tot așa în zona la 1300 de lei și Apple zice că au cel mai bun noise cancelling in-ear din lume. Dublu față de Pro 2, de 4 ori mai bun decât originalul. Și da, e adevărat pentru ecosistemul lor. Le-am folosit pe avion, le-am folosit pe afară, cu un pic de reținere, că dacă mă mișc foarte tare, eu nu reușesc să le fac să-mi stea în ureche sigur și să nu plece de acolo. Cu toate că au schimbat un pic designul, e mai curbat, cu vârfuri astea din spumă infuzată în silicon, vin cu diferite mărimi, eu sunt pe alea largi și încoată. Sunt un pic mai stabile în ureche, dar testele lor, oricât de multe urechi au testat, noi le-au testat și pe ale mele și dincolo de un punct de agitație o să-mi cadă. De-aia, spre exemplu, îmi plac astea de la Huawei care se prind pe urechi, aceste free clipuri, astea nu cad nici dacă te agiți. Dar să mai rămânem un pic pe AirPods Pro 3. Au senzor de puls pe ele, le conectezi la fitness pe iPhone și că îți măsoară pulsul în timp ce alergi. A folosit cineva? Ci că dacă compar cu Apple Watch, că nu am, rezultatele ar fi aproape identice. Mi-am văzut rezultatele de măsurători, dar eu mă monitorizez mai degrabă cu ceasuri. Neavând Apple Watch, nu am văzut diferența. Și ar mai fi live translation în beta, funcționează doar pe câteva limbi, deci la noi deocamdată nu este un gimmick care chiar să ne convingă. Limba română nu e încă la multe chestii, nici măcar la Siri, nici măcar la CarPlay. Înțelegi ce zic, da? Și mai are niște bube. Îi lipsește, spre exemplu, EQ-ul, egalizarea. Adică aș fi vrut să le pot seta un pic mai mult, dar au un suport decent pe Android. Unii spun că mai aud un anumit zgomot fin, apropo, când sunt pe noise cancelling cu ele, care s-ar auzi atunci când nu asculți muzică. Da, și eu l-am folosit, spre exemplu, când am mai moțăit. Nu vrei să auzi nimic în jurul tău, vrei un pic de liniște într-un spațiu zgomotos, să ațipești 20 de minute, ar fi ok. Dacă auzi un țiuit, un fâșit acolo în partea de jos, află că Apple ar înlocui acele produse care ar avea anumite bug-uri. Altădată era un feature. Acum se pare că producătorii încep să-și asume responsabilitatea și să schimbe chestiile astea. Deci, pentru ecosistemul Apple, astea sunt cele mai bune căști in-ear, fără discuție, pentru că au toate funcțiile astea. Că de-aia încearcă să te țină în ecosistemul lor, plus că trec ușor printre device-uri. Numai că eu când sunt în mișcare, nu prea pun AirPods Pro. Eu pun Huawei FreeBuds Pro 5. Astea sunt cele mai noi de pe masă. Pentru că, de ce? Sunt mare fan al liniei lor încă de la prima generație. M-au câștigat cu designul și pur și simplu nu stau mai bine în urechi.
Deci, din nou, orice ați auzit despre căștile astea, cel mai mișto lucru la ele a fost că încă de la variantele astea de design anterioare, uite și tu, astea cel puțin cele dinainte mi se par și mai frumoase cu acest gloss piano, asta întotdeauna mi-au stat bine în ureche și se conectează de fiecare dată, sunt stabile, sunt tot ce vrei. Dar astea noi sunt un pic și mai bune. Nu sunt vreo revoluție față de cele dinainte, dar sunt mai bune la 199 de euro, adică sub 1000 de lei. La asta primești ceva care se bate cu Apple pe noise cancelling, pe transparență, la preț mai mic. Sunt pur și simplu mai mici cu 10% și mai ușoare cu 6% față de generația anterioară pe specificații și se simte. Ai 5,5 grame per cască cu protecție la umiditate, transpirație, IP57. Practic, eu astea le port ore întregi, uneori le port aproape toată ziua când lucrez mai ales pe afară sau în zone zgomotoase. Știu că se lansează abia acum, eu am avut șansa să le testez ceva mai mult timp înainte de lansare. Ce mai important de reținut pe partea tehnică? Au un sistem dual driver, adică au un driver dinamic cu magnet dublu pentru bas și un driver planar ultra subțire pentru înalte. Am ajuns la punctul la care tehnologia din căștile de la Meze, măcar pentru înalte, a fost introdus și în aceste căști. Din câte știu, e una dintre premiere sau printre puținele căști care oferă așa ceva. Însă, ce mă interesează și mai mult este că basul este în sfârșit mai definit și rezistă până la volume mai mari. Acum coboară până la 10 Hz dacă auzi așa ceva, dar în altele urcă și ele până la 48 de kHz. E o specificație impresionantă pentru niște căști in-ear și dacă tu ai un auz care merge de la 10 Hz la 48 de kHz, ești campion. Eu v-am zis, pentru mine se aud bine în majoritatea scenariilor, pentru că având o gamă atât de mare de frecvență, te păcălesc că ar fi căști mai mari și te păcălesc că ar fi și deschise. Eu le folosesc în general pentru curse scurte de avion, v-am zis, pentru că atunci când zbor prefer să nu mai am un bagaj mare și atunci faci diferența între astea două, asta stă în buzunar, asta n-ai cum să o ții în mână, să o pui în rucsac, dar le mai folosesc, spre exemplu, când lucrez pe afară, mai ales când tund iarba. Chiar și pe electric se aude mașina aia când bâzie, uneori mai tund și pe benzină sau când scarific. Când lucrez cu tot felul de scule prin grădină, cu chestia asta mă ajută masiv. De ce? Noise cancelling-ul este consistent, nu e agresiv, e eficient pe zgomote continue, dar și pe fluctuații și mă lasă să mă bucur de podcasturi și de cărți unde chiar nu contează doar ritmul, beat-ul, contează și ce spune omul acolo. Partea de transparență, de asemenea, mi se pare foarte bună. Se bat cu AirPods Pro la acest capitol. Aici este adevărata competiție din punctul meu de vedere. Vocile sunt natural, fără acel efect metalic pe care îl ai la unele căști mai ieftine. Da, ale mai ieftine de pe gb.ro, unele dintre ele pe noise cancelling se vor auzi un pic metalic, că de-aia sunt mai ieftine, că nu avem cele mai avansate procesoare. O altă chestie avansată pe care o au aceste căști este Bluetooth-ul. Ăștia au mers direct pe 6.0. Multipoint pe cel puțin 2 dispozitive, egalizare pe 10 benzi în aplicație, 6 ore de baterie cu noise cancelling, 38 de ore în carcasă. Practic poți să pleci cu ele într-un weekend sau să le încarci o dată pe săptămână, o chestie de felul ăsta. Dacă ajungi să le încarci o dată pe săptămână, s-ar putea chiar să le folosești un pic prea mult. Acum, nu vreau să le laud până la capăt, trebuie să vă spun și minusurile. Lossless-ul lor real funcționează încă o dată doar cu telefoane Huawei prin acel Neuralink. Pe iPhone vei primi, dacă le conectezi, merg, că le-am testat, doar AAC. Acum, designul ăsta al lor e un pic, uite, chestia asta de aici, prin comparație, dacă vrei, cu asta de aici, poate să pară un pic mai grosuț. Ca mărime, cam așa arată diferența între strategia celor de la Huawei și ce face Apple. Și ar mai fi ceva, aplicația lor de audio, deși funcțională, încă nu este la nivelul aplicațiilor sau setărilor din telefonul Apple de la iPhone, da? Dar la prețul ăsta, nu cred că vei găsi un raport calitate-preț mai bun în acest segment. Ăsta e motivul pentru care aceste FreeBuds Pro 5 sunt recomandarea mea completă din tot ecosistemul în acest moment. Chiar dacă și noi vindem căști cu noise cancelling, alea sunt de multe ori mai ieftine. Dacă vrei ceva mai bun de atât, va trebui să sari de 250 de euro. Deci în zona asta ești cel mai bine. Surpriza că, dacă tot le-am adus aici să vă zic 2 vorbe despre ele, sunt aceste FreeClip 2. Sunt căștile pe care le port când nu vreau să fiu izolat de lume.
Le folosesc pentru că mi-au fost trimise în probe, dar eu chiar le foloseam și cred că mă vedeți foarte des, spre exemplu, în live-urile de pe YouTube sau când mai am nevoie să aud în jurul meu, le folosesc pe astea. În continuare, prima generație de Huawei FreeClip, dacă le găsești undeva pe stoc la reducere, nu sta pe gânduri. Asta noi sunt însă îmbunătățite. Dar nu au noise cancelling. Și asta e ideea. Că eu la ce le folosesc? V-am zis, ori pentru live-uri, dar le folosesc și pentru podcasturi, audiobook-uri, apeluri, mai ales atunci când vreau să fiu conectat, să aud ce se întâmplă în jurul meu. Că nu lucrez tot timpul cu scule prin grădină, vreau să mai aud și natura. Vreau să-mi aud câinele, vreau să-mi aud copilul, deși în preajma celor dragi, nu ar să stăm căști pe urechi, valabil și pentru copiii noștri. Însă, ce îmi place însă la ele este că designul ăsta, deci simplu fapt că au reușit să pună căștile într-o cutiuță atât de mică mi se pare spectaculos, că încape ușor în orice buzunar. Designul ăsta cu Sea Bridge, cum îi spun ei, eu zice Chanel, se prinde în ureche ca un cercel. Diding și de fiecare de când le bagi le auzi foarte discret. 5,1 grame per cască. După niște minute, o oră, nici nu știi că le mai ai. Serios, uiți că ai căști în urechi. Față de prima generație sunt un pic mai mici, mai ușoare, cu carcasă un pic mai compactă, dar și sunetul este un pic îmbunătățit. Basul este, vă spuneam, surprinzător de prezent pentru niște căști care nu intră în ureche. Limitarea lor însă este că nu intră în ureche. Volumul lor inteligent e o funcție care ajustează automat în funcție de zgomotul ambiental. Funcționează un pic mai bine după ultimul update. Că la prima generație mi se pare că fluctua cam mult. Au și 9 ore de baterie, apropo, 38 cu tot cu carcasă, 38 de ore de baterie. Prețul e cam la fel ca la FreeBuds Pro 5, aceeași protecție cu IP57. Astea pe care le vezi nu sunt așadar pentru muzică serioasă, nu se va auzi bine muzica, se aude. Eu cred că sunt mai degrabă pentru viața de zi cu zi, când vrei sunet fără izolare. Încă o dată, apeluri și voci, da? Adică audiobook-uri, podcasturi, chestii de genul ăsta, dar și muzică de fundal, de ambient, care sunt decumpleze de la restul lumii. Bun, hai să recapitulăm, da? Foarte scurt. Deci ce avem aici pe masă și ce vă recomand eu? AirPods Max 2, când vreau cel mai bun sunet over-ear, lossless pe cablu, îmi permit banii, vreau ANC de top, acasă la birou cu iPhone. 2900 de lei, da? Sony XM6, alternativa un pic mai ieftină, 30 de ore de baterie, se pliază Android friendly, vreo 2200 de lei. Încă scumpe, nu prea au făcut reducerile ele. AirPods Pro 3, in-ear, de referință pe ecosistem Apple, dar ai noise cancelling, ai senzor de puls, vreo 1300 de lei. Apoi, FreeBuds Pro 5, în ureche, in-ear, la cel mai bun preț, cu cea mai bună transparență, cele mai bune drivere, sub 1000 de lei. FreeClip 2, open ear pentru podcasturi, audiobook-uri și confort absolut, sub 1000 de lei. Probabil, exact cum te așteptai, nu există o pereche perfectă pentru tot. Există căștile potrivite pentru momentul potrivit, că de-aia am atât de multe modele aici pe masă și multe dintre ele stau și prin geanta mea. Generația copiilor noștri o să ne întrebe de ce mergeam în avion fără noise cancelling. Acum, serios, sunt unii care vor doar să doarmă și au nevoie de white noise. Dar și bunicii noștri mergeau fără centură de siguranță. Așa că dacă este zgomotul prea mare, ai putea să-ți protejezi totuși urechile. Dar cam atât, că deja simt că țin teorie. Dacă vi s-a părut util clipul, poate dați un like, poate vă abonați. Veniți să spuneți la comentarii cum folosiți voi căștile. Și dacă ați auzit vreun caz de persoană care într-adevăr are probleme de la prea mult noise cancelling. Chiar sunt curios dacă sunt doar niște cazuri izolate. Nu? Cam atât. Încă o dată. Vă mulțumesc dacă v-ați uitat și ne vedem data viitoare. Dar până atunci să vă fie numai bine.